Mihai Eminescu. Lacul. Lacul codrilor albastru, nufer galben îl încarcă. Tresărind în cercuri albe, el cutremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, parcă sculci, parcă aștept ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept. Să sărim în luntrea mică, îngânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape, să plutim cuprinși de farmec sub lumina blândei lune, vântul trestii linfoșnească, unduioasa apă sune. Dar nu vine. Singuratic, în zadar, suspin și sufăr lângă lancul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Der See. Blauer See in Waldestiefe, wo die Wasser Rosen ranken, beben Wellen aus der Weite, wird ein Boot auf ihnen schwanken. Und ich wandle an dem Ufer, horchend, wartend, weiterschreitend, dass sie aus dem Schilf erscheine, sehnsuchtvoll die Arme breitend. Lass ins kleine Boot uns springen und von Wasserstimmen leiten, bis das Ruder ich verliere, bis die Paddel mir entgleiten, dass wir gleiten unter Mondes Zauber, von der Lust umwoben, Windhauch rausche in dem Röhricht, murmeln sollen blaue Wogen. Doch sie kommt nicht. Einsam sitz ich, während in mir Leiden brüten, auf dem blauen See am Ufer voller Wasserrosenblüten.